ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre relația dintre narcisic și codependent. Este cea mai frecventă relație pe care o veți întâlni, pentru că ei se caută reciproc. Narcisicul, după cum știți, este avid de atenție, validare, pentru a-și satisface imaginea de superioritate și a satisface fantezia grandorii. Pe de altă parte, codependentul este cel care este învățat să-i mulțumească pe ceilalți și așteaptă în permanență să-i spună cineva cine este. Așa cum era de așteptat, narcisicul nu are empatie, dar codependentul are empatie de cele mai multe ori. De cele mai multe ori spun că are empatie pentru că există și situații în care partenerul narcisicului nu are empatie și se întâlnesc amândoi pe aceeași fantezie. Acesta este cazul relației dintre narcisic și borderline. În narcisic cu codependent se întâlnesc, se atrag și relația rezistă. În narcisic cu borderline, relația este, aș putea să spun, fantezia ideală, doar că iese cu scântei. Dar am să mă rezum la relația dintre narcisic și codependent, pentru că este cea care rezistă în timp și este cel mai des întâlnită. Cum spuneam, codependentul are empatie, îi pasă de emoțiile celorlalți mai mult decât ale sale. Ca atare devine victima perfectă și companionul perfect pentru narcisic, care nu are empatie, dar are nevoie să-i doneze cineva empatia pe care o deține. Să-i o doneze necondiționat, pentru că tipologia codependentului este în mod special legată de acest necondiționat. Cum am mai spus și în edițiile anterioare, este un necondiționat pur teoretic, pentru că în realitate codependentul oferă empatie, grijă, susținere, atenție, validare. Se oferă pe sine, pe tavă narcisicului, pentru că primește ceva în schimb. Codependentul consideră că el nu este bun, că nu merită atenție, că nu merită iubire și ca atare cineva atât de puternic și de carismatic cum este narcisicul este mană cerească. Și ca să fie păstrat, oferă orice, mai ales pe sine. Iar narcisicului îi place acest lucru maxim. Îi place să-i ceară victimei să renunțe la sine pentru el. Îi place să-i ceară donația empatiei, iubirii, a emoțiilor reale, de grijă, de susținere, de compasiune, de atenție, de susținere. Iar codependentul este perfect pentru asta. Atât narcisicul cât și codependentul se întâlnesc împreună în trauma de neiubire. Amândoi sunt oameni care nu au fost iubiți. Amândoi sunt oameni care au tânjit după a fi iubiți, a fi acceptați așa cum sunt. Și, într-o anumită măsură, amândoi consideră că dau orice și sacrifică orice pentru această iubire. Consideră, subliniez, pentru că narcisicul nu sacrifică nimic
pentru iubire, pentru iubirea codependentului. Codependentul în schimb, sacrifică totul, mai ales pe sine. Există o diferențiere între ei doi pentru că aici apare și zona aceea de care vorbește toată lumea, compatibilitatea. Compatibilitate înseamnă să ne întâlnim în același punct. Aceleași dorințe, aceleași valori, aceleași nevoi. Suntem compatibili. Nu suntem la fel, nu suntem în fuziune, nu suntem aceeași persoană. Dar avem aceleași nevoi și aceleași dorințe. Iar narcisicul și codependentul se întâlnesc pe aceeași dorință. Nevoia de iubire a eului copil. Pentru că narcisicul în contact cu un codependent se manifestă în toată splendoarea sa imatură. Și codependentul acceptă și îl iubește și îl validează și validează foarte mult acele jocuri aparent nevinovate, prosteli, alintături, că altfel nu pot fi numite. Iar codependentul așteaptă de la narcisic ca narcisicul să fie acel părinte care să-i accepte nevinovăția sacrificiului în numele iubirii totale, definitive, absolute. Sunt cuvinte grele, cuvinte ample. Eu recunosc că am o dificultate să folosesc cuvintele acestea ca fiind reale, pentru că sunt exagerate, sunt absurde și nu le folosesc de dragul dramatismului, ci le folosesc, chiar dificultatea mea reală vine din faptul că acești oameni chiar cred lucrurile astea la amplitudinea pe care o spun. Iar aici apare dificultatea mea vis-a-vis de faptul că înțeleg profunzimea emoțiilor, a dorințelor și a suferinței neiubirii codependenților. Codependenții sunt oameni care au avut nevoie de iubire, care au avut părinți care nu i-au iubit în mod real, doar teoretic sau doar cognitiv, și au învățat că trebuie să se anuleze pe ei, trebuie să-și sacrifice nevoile, dorințele, așteptările, visele, ca celălalt să fie măcar liniștit, dacă nu mulțumit, că mulțumit nu e niciodată și de aici apare codependența. Adică așa se instalează această tendință de a depinde de celălalt, să-ți spună cine ești, dacă meriți sau nu meriți să fii iubit și cam cine ar trebui să fii ca să poată celălalt să te accepte prin preajma sa. După cum ați observat în descriere, codependentul idolatrizează. Aș putea chiar să spun că este un scop în sine pentru codependent. Ăsta este obiectivul său, să idolatrizeze pe altcineva. Consideră că el nu este demn de iubire și ca atare idealizează pe altcineva, celălalt este demn de iubire, de idolatrizare, iar el se oferă sacrificiu pentru celălalt. De obicei, în acest raport narcisic-codependent, narcisicul este bărbat, codependentul este femeie, însă, de foarte multe ori, se întâmplă și invers. Narcisicul este femeie, codependentul este bărbat. De aceea
Am folosit în expunere masculinul pentru ambele părți. Această nevoie de a idolatriza pe celălalt, cum spuneam mai devreme, nu este necondiționată, nu este o iubire necondiționată. Codependentul primește validarea că este copil bun și a făcut ce trebuie. A reușit să se transforme, a reușit să se sacrifice suficient de mult cât să merite idolatrizarea și să merite, sună urât, dar așa este, să merite dreptul de a-l idolatriza pe narcisic. Pentru că narcisicul este atras iremediabil de codependent. Atras. Pentru că doar codependentul poate să-i ofere toată iubirea aceea necondiționată, toată atenția, tot sacrificiul și știe că asta are nevoie și își dorește. Ca atare trebuie să prindă codependentul în plasă și să nu-i dea nicio șansă să scape de acolo. Profitând de dorința codependentului de a fi pe placul narcisicului, narcisicul este extrem de capricios, extrem de nemulțumit, extrem de demanding, impunător, constrângător, controlator, totul ca să justifice nemulțumirea sa față de codependent și ca să-l oblige pe codependent să-i ofere acest sacrificiu de sine. După cum vedeți, este o relație de compatibilitate mulțumitoare pentru amândoi. Atât narcisicul cât și codependentul primesc ceea ce vor. Codependentul consideră că trebuie să suferi ca să meriți să primești. Narcisicul consideră că trebuie să suferi din pierdere ca să poți să evoluezi. Narcisicul vrea să evolueze. Codependentul vrea să aparțină. Dar ambii au comună suferința. Ca atare, narcisicul îl face pe codependent să sufere, iar codependentul își acceptă cu eroism și măestrie, aș putea să spun, suferința ca să merite atenția narcisicului. Ambele părți câștigă. Tocmai de aceea relația aceasta este cea mai frecventă pentru că durează cel mai mult. Desigur, în acest timp, narcisicul pretinde loialitate totală și absolută de la codependent. Codependentul își găsește locul lângă narcisic, dar narcisicul nu respectă nicio regulă, toate regulile care se pun el le încalcă, pentru că el este deasupra regulilor și nu-i pune nimeni reguli, nici măcar el sieși, și le încalcă în mod constant pentru a produce confuzie în codependent și a produce în codependent frica de pierdere. Adică totul este un joc de manipulare și de dependență. Narcisicul depinde de sacrificiul codependentului, codependentul ne depinde de lipsa de atenție a narcisicului. Toate lucrurile bune și frumoase, dacă amândoi ar trăi clipe de mulțumire. Dar totul este doar un stres și doar o suferință, iar ei doi se regăsesc în această suferință. Niciunul nu vrea să dea drumul de frică pierderii unei resurse extrem de valoroase. Narcisicul, dacă pierde codependentul, nu mai are cine să-i valideze supremația,
codependentul, dacă pierde narcisicul, nu mai are pentru cine să se sacrifice. Când codependentul realizează că relația este disfuncțională, găsește contraargumente, cum că narcisicul are și momente drăguțe, plăcute, și pentru momentele alea ar mai sta, că poate se mai întorc. Are retragerea vis-a-vis de realitate și preferă să rămână în fantezia narcisicului, pentru că în fantezia narcisicului a avut impresia că este valoros și atunci atrage. Narcisicul, pe cât de tare îl urăște pe codependent, pentru că este dependent de codependent, pe atât de mult are grijă să îl țină în capcană, pentru că nu poate să piardă această resursă inepuizabilă de sacrificiu. Este o relație destul de complicată, foarte tumultoasă. În general, popular vorbind, se numește dragoste cu năbădăi. În realitate, este o tortură pură. Și chiar dacă ei se despart, fantezia pe care au avut-o la început, în acea love bombing, în fuziunea de la început, îi bântuie pe amândoi, pentru că acolo, în fuziunea aceea, amândoi au fost copii sinceri, deschiși. A fost un teren de joacă în care și-au regăsit plăcerea de a fi copil, acceptată, fără condiții. Doar că, în realitate, nu sunt copii, lucrurile sunt complicate, mai ales dacă apar și copii, lucrurile sunt și mai complicate, ei nu se mai pot juca, nu mai au loc de joacă și chiar dacă ar avea loc de joacă, narcisicul nu acceptă asta, pentru că narcisicul trebuie să comande, să domine, iar codependentul să execute. Lucru care nu îl deranjează pe codependent foarte tare, doar că îl destructurează și îl bagă în acea fantezie comună de spălarea creierului, care se numește shared fantasy și care este o iluzie care conduce, cum vorbeam într-o ediție anterioară, la folia 2, adică atunci când unul dintre parteneri trăiește un delir, celălalt, prin relația pe care o are și prin această repetare infinită care se face în spălarea creierului, cum se spune popular, ajunge să trăiască același delir, iar atunci când cei doi se separ, rămân cumva fideli delirului, ceea ce nu mai are nicio legătură cu ceea ce trăiesc ei de fapt în relația lor. Se poate ieși din această relație. De stat se stă exact cum am descris-o. Deși codependentul în baza a shared fantasy, a acestei fantezii ideatice, pentru că nu are nimic a face cu realitatea, își imaginează că la un moment dat lucrurile vor fi mai bune, la un moment dat lucrurile se vor așeza, se vor liniști. În realitate doar merg lucrurile din ce în ce mai rău, niciodată mai bine. Dar dacă rezistă la toate certurile și toate pierderile de serviciu, mutările din localitate, delirurile de persecuție, controlul absolut și agresivități
verbale și fizice din partea narcisicului, relația poate continua. Desigur, nu în monogamie, pentru că atâta timp cât există narcisic în relație, nu există monogamie, pentru că ne respectă regulile, nu respectă nici monogamia. Dar se poate rezista în relație cu prețul sănătății. Fizice, psihice, se îmbolnăvesc de obicei. Pe termen lung, în relațiile de lungă durată, codependenții se îmbolnăvesc, boli cronice, boli letale. Se poate ieși din relație cu dificultate, cu multă muncă, multă răbdare. Recuperarea, de asemenea, durează o perioadă destul de lungă, dar este absolut important din partea codependentului să existe determinarea de a renunța. Pentru că, de obicei, relația nu se termină din cauza codependentului. Codependentul este cel care, în mărinimia empatiei sale, mai dă încă o șansă și încă o șansă narcisicului și găsește tot felul de scuze și de pretexte pentru care a fost rău, agresiv, pentru care a făcut manipulare. Îl victimizează foarte mult pe narcisic, pentru că narcisicul asta face, se victimizează și atunci codependentul îl crede și susține statutul de victimă, iar apoi își acceptă pedepsele pentru că l-a făcut victimă, pentru că aceasta este vulnerabilitatea codependentului, victima. În realitate, în această relație între narcisic și codependent, victima este codependentul, chiar dacă codependentul trăiește cu senzația că el a consimțit la toate lucrurile astea și a fost alegerea sa, doar că nu știe ce s-a întâmplat. La un moment dat lucrurile s-au schimbat și oricât de mult s-a străduit să facă mai bine, nu merge. Și nu știe de ce. Deci este dispus să facă orice ca lucrurile să meargă în continuare. Tocmai de aceea relațiile durează, pentru că în rolul codependentului persoana nu renunță sau dacă pleacă se reîntoarce. Narcisicul, nu pentru că ar fi el stabil în relații, dar ceea ce oferă codependentul nu prea mai primește din alte părți și atunci lasă distracția pe alte relații și codependentul îl ține ca partener de joacă pe toată viața. Ați auzit bine? Nu am greșit să zic partener de viață cu care să se joace toată viața. Este un partener de joacă pe care să-l țină toată viața. Sunt relații dintre narcisic și codependent care se încheie și nu se încheie dramatic. Suferința este în orice despărțire. Suferința este mai mare atunci când fantezia este mai dezlipită de realitate. Ceea ce doare este să acceptăm să renunțăm la visele noastre, însă de ce să trăim într-un vis atâta timp cât realitatea ne poate oferi mult mai mult? Și da, se poate. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour și până data viitoare, rămâneți în echilibru.